Bunule păstor și de Dumnezeu înțelepțite învățător, ierarhia lui Hristos Nicolae, auzi-ne pe noi, păcătoșii, care ne rugăm ție și chemăm în ajutor mijlocirea ta grabnică. Vezi-ne pe noi, neputincioșii, care din toate părțile suntem vânați, de tot binele suntem lipsiți și cu mintea suntem întunecați din pricina puținătății de suflet. Izbăvește turma lui Hristos de lupii ce o răpesc pe ea și toate părțile creștinești le ocrotește și le păzește prin sfintele tale rugăciuni. De gâlcevile lumești, de cutremur, de venirea altor neamuri, de robie și de războiul cel dintre noi, de foamete, de potop, de sabie, de boală și de moarte grabnică. Grăbește binăplăcutul al lui Dumnezeu și nu ne lăsa pe noi să rămânem în robia păcatului, ca să nu se bucure vrășmașii noștri și să nu murim în lucrurile noastre cele viclene. Roagă-L pentru noi, nevrednicii, pe Făcătorul și Stăpânul nostru, înaintea căruia stai dinpreună cu cetele netrupești, milostiv fă-L către noi pe Dumnezeul nostru și în viața de acum și în veacul ce va să vie, ca să nu ne răsplătească nouă după faptele noastre și după necurăția inimilor noastre, ci să ne dea nouă după bunătatea Sa. Izbăvește-ne pe noi, bineplăcutule a lui Hristos, de relele care se abat asupra noastră și potolește valurile patimilor și nevoilor ce se ridică asupra-ne, că pentru sfintele tale rugăciuni să nu ne cuprindă pe noi necazul și să nu ne cufundăm în adâncul păcatelor și în mocirla patimilor noastre. Bucură-te, sabia ascuțită, ce tai nedumnezeirea! Bucură-te, întărirea credincioșilor! Bucură-te, cel ce înneci duhurile cele viclene în marea cea de foc! Bucură-te, porumbelul Domnului! Bucură-te că ai legat resurile cele fără de Dumnezeu! Bucură-te că deschizi gurile ortodoxilor! Bucură-te că legi limbile celor vicleni! Bucură-te, sfinte ierarhe, mare făcător de minuni! Roagă-L, ierarhe Nicolae, pe Hristos, Dumnezeul nostru, ca să ne dea viață pașnică și iertarea păcatelor, sufletelor noastre mântuire și mare milă, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dacă ești creștin ortodox, abonează-te gratuit. Dumnezeu să te binecuvinteze.